ziua, dragi prieteni! De la bun început, am o întrebare. Dragoșe, spune-mi, te rog, cât este ora? Doamna Leona, imediat! E ora să știm! Sunt nespus de bucuroasă să reaud acest răspuns, din motivul că proiectul Ora să știm, 3 luni de-a rândul, ne-a adunat aici grămăjoară la bibliotecă. Și fiecare activitate se începea cu întrebarea cât este ora și cu răspunsul copiilor, e ora să știm. Și țin să le mulțumesc încă o dată tuturor participanților și să le spun că sunt minunați. Iar Dragoș este unul din cei mai activi copii și mi-e drag și uite-i aici lângă mine. Eu la rândul meu mulțumesc proiectului Ora să știm, deoarece a fost unul interesant, atractiv și util pentru noi copiii. Am învățat multe lucruri noi. Am citit cărți și am realizat experimente din mai multe domenii. Natură, astronomie, chimie și altele. Vă voi demonstra un experiment dulce, colorat și memorabil chiar acum. Și care se numește? Care se numește curcubeu în farfurie. Așa, deci de ce avem nevoie, Dragoș? De niște bomboane colorate. Iată-le, le cunoașteți cu toții. De? De o farfurie albă și... Și de puțină apă călduță. Zic eu să procedem după curcubeu. Care sunt pașii, Dragoș? Trebuie să aranjăm bomboanele colorate pe marginea farfuriei în ordinea dorită. Haideți să le aranjăm, hai împreună. Unde-s doi, puterea crește. Deci, culoarea roșie, galbenă. Mai vorbim despre culori. Care este culoarea ta preferată, Dragoș? Culoarea mea preferată este albastru. Dar a mea e... Și de ce? De ce îți place ție culoarea aceasta? Deoarece semnifică cerul și pacea. Foarte frumos. Iar a mea este, încă o culoare, portocalie. Iar a mea este verde, pentru că îmi place mult natura. Așa, și mai avem nevoie de un violet. Uite, așa. E bine, le-am aranjat, da? Da. Deci, ce facem? Trebuie să turnăm apa caldă până la ele, dar fără să le inunde. Turnăm puțină apă caldă. Așa, și așteptăm, Dragoșe. Și așteptăm să se producă magia. Dar ce fel de magie fără abracadabra? Abracadabra, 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 abracadabra. Hai să numărăm împreună. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10! Iată-l, wow! Iată și curcubeul nostru a apărut de pe cer, a venit în farfurie noastră magică. Pentru că și proiectul Ora să știm este magic. Extraordinar! Deci cum am realizat noi? De ce s-a întâmplat acest lucru, Dragoș? Stratul de colorant se dizolvă în apă, iar bomboanele pe cealaltă parte rămân albe. Așa. Și ce ne mai învață acest experiment? Acest experiment ne mai învață că bomboanele colorate nu sunt numai de mâncat, ci sunt și materiale de laborator. Deci, dragii noștri copii, un îndemn de la noi, mâncați mai puține bomboane colorate și mai multe fructe și legume. Iar noi vă dorim o vară colorată și sănătoasă! Vă mulțumim! Pa, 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 pa!